Vă cuprind, dragele mele. M-am gândit să vă fac o surpriză. Mă gândesc la voi în fiecare zi, chiar dacă nu îmi permite timpul să fiu foarte prezentă în comunitate. Sunteți aici în sufletul meu și vreau să știți că de fiecare dată când aveți nevoie puteți să-mi scrieți, putem să ne auzim. Sunt aici pentru a vă sprijini, dar pentru asta am nevoie să știu și care sunt nevoile voastre. Iar pentru astăzi m-am gândit să vă invit într-o călătorie a simțurilor, de aici, din grădina mea, din energia aceasta frumoasă, verde și cu soare. Și m-am gândit să vă fac surpriză o meditație. Așa că te invit să te așezi confortabil, poate înșezut sau întinsă cu spatele drept. Poate îți iei și tu un loc afară, în grădină, dacă stai la casă, sau ieși undeva în natură pentru a face această meditație de a explora simțurile și a te împământa. Așa că te invit să îți alegi postura confortabilă, să fie spatele drept, brațele relaxate, picioarele la fel. Să-ți iei o respirație profundă. Simte cum umpli pieptul și îl expansionezi, în timp ce închizi blând ochii. Cum se simte respirația tot mai profundă în corpul tău. Permite-i să fie cât mai lungă, calmă. Și lasă expirul să topească orice tensiune. Să-ți ia gândurile. Și simte-ți corpul. Observă-l fără să-l judeci. Cum se simte în acest moment? Ce senzații sunt în el? Și rămâi acolo cu ochii închiși și te invit să-ți simți toate firele de păr, să simți senzațiile la nivelul scalpului. Poate le simți precum niște mici gâdălituri. Și tu acest gâdălit în spatele ochilor, în creier. Permite-i să gâdile fața, să lase un zâmbet așezat pe buze. Simte gâdălitul în cerul gurii, pe limbă, în dinți, în interiorul gâtului. Și respiră în continuare. Și acum, din zona cefei, de sus, de la ultima vertebră, lasă acest gâdălit să coboare în spirală pe coloana vertebrală.
Poate simți chiar o senzație de alungire, de detensionare a coloanei. Și curgi cu această spirală până jos în coccyx. După care urci înapoi. Observă senzațiile când vii la urcare și răspândește acest gâdelit în toată musculatura spatelui. Simte senzațiile, simte detensionare și permite-i să cuprindă umerii. Să elibereze toate bagajele de pe ei, toate grijile. Lasă gâdălitul să răsfețe brațele, coatele, antebrațele, încheieturile. Simte gâdălitul în palme și în toate degetele. Adu această senzație la nivelul organelor interne. Simte-le, explorează-le pe fiecare în parte. Poate le saluți, le mulțumești pentru toată magia pe care o creează în interiorul tău. Simte destinderea în cutia toracică, în abdomen, în pântec. Conectează-te la organele sexuale. Bună și pentru ele, salută-le, trimite-le iubire. Și simte acest gâtălit în zona pelviană, în toată musculatura, în șolduri, în coapse, în genunchi, în gambe. Învăluie gleznele în acest răsfăț, tălpile și fiecare degețel de la picioare. Și acum lasă gâdălitul să pornească înapoi din picioare spre creștet, să răsfețe toată suprafața pielii. Și simți cum corpul tău fizic se topește, ca și cum s-ar dizolva. Toate tensiunile se topesc. Și vizualizezi cum rădăcinile tale energetice intră în pământ, strat după strat, până în inima mamei pământ. Simte aici senzația de împământare, de stabilitate, de susținere. Și transportă prin rădăcinile tale aceste calități: stabilitate, susținere.
Iubire. Transportă totul înapoi pe rădăcini în sus și permite-le să intre în picioare, în șolduri, în trunchi, în brațe, în gât, în creștet, în toate firele de păr și să iasă prin coroana capului spre toată creația. Contemplă această stare de pace completă, de abandon și relaxare. Și din acest spațiu, întreabă-te: cum doresc să-mi creez viața? Cum poate deveni și mai bine de atât? Ești o ființă infinită. La fel sunt și posibilitățile infinite. Lasă sufletul să-ți arate calea, posibilitățile și rămâi în întrebare, nu în constatare. Tot timpul întreabă-te cum poate deveni și mai bine de atât. Și nu căuta răspunsuri cu mintea logică. Sufletul tău le știe și le va aduce la suprafață. Punând aceste întrebări, inviți energii noi și infinite să facă parte din realitatea ta. Și afirmă după mine: totul în viață vine la mine cu ușurință, bucurie și glorie. Totul în viață vine la mine cu ușurință, bucurie și glorie. Totul în viață vine la mine cu ușurință, bucurie și glorie. Și lasă aceste energii infinite, posibilități infinite să se așeze în corpul tău, în mintea ta, să decreeze toate percepțiile care te limitează și să trăiești viața minunată pe care o meriți. Și ușor, ușor reactivezi respirația profundă. Îți simți corpul. Începi să-l miști încet. Miști degetele de la mâini, de la picioare. Te întinzi cu bucurie, pregătită de aceste infinite posibilități.
Îți oferi o îmbrățișare. Îți mulțumești pentru acest timp pe care ți l-ai acordat. Rămâi cu ochii închiși. Îți fregi bine, bine, bine palmele până devin fierbinți, după care le așezi deasupra ochilor și deschizi ochii în palme și lași binecuvântarea palmelor să intre prin ochi, să-ți binecuvinteze întreg corpul. Închizi blând ochii, adu-ți palmele în centrul pieptului sau așează doar o palmă pe centrul pieptului. Contemplă starea pe care o ai acum, ce s-a modificat față de începutul meditației și zâmbește. Poți să deschizi ușor ochii. Și cum poate deveni și mai bine de atât, îți doresc să ai o zi magică, să-ți faci fiecare zi o sărbătoare, iar dacă ai nevoie de ghidarea mea, sunt aici. Aștept să îmi scrii și să pornim în călătorie împreună. Trimit o îmbrățișare mare, mare de aici, de la mine din inimă spre inima ta și te cuprind pe data viitoare. Namaste!